Astăzi a avut loc festivitatea de premiere în cadrul Alpiniadei Vânătorilor de Munte, care s-a desfășurat la Câmpul Lung. Cei mai abili cățărători ai unităților de vânători de munte, reprezentând brigăzile 2 și 61, au fost premiați. Cea mai complexă dintre toate, proba de combinată alpină, pe locul 1, lotul reprezentând unitatea militară 0037 Vatra Domeni. Sunt convins că sportivitatea a dominat întreaga competiție și felicitările și onorurile le oferim învingătorilor. Deși nu ne-am aflat noi Câmpul Lungenii de cele mai multe ori pe podium, dar fiind voie să transmit aceste felicitări din partea comunității noastre învingătorilor și să rog pe domnul general Vătămanu să revină la localitatea unde și-a perfecționat pregătirea ca să ne ofere din experiența de învingător. Sunt onorat să particip la această activitate de premiere, cum de altfel v-am spus și la activitatea de deschidere, pentru că alpiniada în sine este momentul în care militarii din Vânătorii de Munte demonstrează într-adevăr care le sunt capabilitățile. Demonstrează că pentru ei misiunea care le-a fost încredințată, aceea de a fi în măsură să desfășoare acțiuni de luptă în teren muntos, împădurit, în condiții foarte bune, este îndeplinită. Care îmi permit să adresez mulțumirile mele în fața noastră tuturor vânătorilor de munte pentru faptul că s-au de câțiva ani se agită și muncesc pentru a se menține aceste categorii de concursuri care duc la perfecționarea depinderilor, perfecționarea pregătirii și întărirea coeziunii specifice vânătorilor de munte. Treaba nu se poate desfășura fără muncă și iarăși muncă. Festivitatea s-a încheiat cu o defilare a celor 9 loturi sportive participante la această competiție.